Tema 1. Obiectivele educaționale în învățământul preșcolar. Conține următoarele subteme. Scopul activităților instructiv-educative din învățământul preșcolar. Funcții specifice ale obiectivelor educaționale din învățământul preșcolar. Clasificarea obiectivelor educaționale. Obiective cadru și obiective de referință specifice domeniilor de conținut. Obiective operaționale pentru domeniile de conținut. Obiective ale jocurilor și activităților alese. Specificul lor. Scopul activităților instructive-educative din învățământul preșcolar. Conform Curiculumului pentru educația timpurie, scopul activităților instructive-educative din învățământul preșcolar vizează acea finalitate a educației timpurii care se constituie în premise ale competențelor cheie formulate, dezvoltate și diversificate pe traseul școlarizării ulterioare. Dezvoltarea liberă, integrală și armonioasă a personalității copilului în funcție de ritmul propriu și de trebuințele sale, sprijinind formarea autonomă și creativă a acestuia. Dezvoltarea capacității de a interacționa cu alți copii, cu adulții și cu mediul pentru a dobândi cunoștințe, deprinderi, atitudini și conduite noi. Încurajarea explorărilor, exercițiilor, încercărilor și experimentelor, ca experiențe autonome de învățare. Descoperirea de către fiecare copil a propriei identități, a autonomiei și dezvoltarea unei imagini de sine pozitive. Sprijinirea copilului în achiziționarea de cunoștințe, capacități, deprinderi și atitudini necesare la intrarea în școală și pe tot parcursul vieții. Funcții specifice ale obiectivelor educaționale din învățământul preșcolar. În literatura de specialitate, funcțiile pe care le îndeplinesc obiectivele educaționale sunt: funcția de comunicare axiologică direcționează acțiunea educativă către seturi de valori acceptate la nivel de politică educațională și socială. Funcția de anticipare a rezultatelor educației pe termen scurt, mediu și lung. Funcția evaluativă. Se stabilesc criteriile, itemii, standardele, baremele de evaluare. Funcția de organizare și reglare a întregului proces pedagogic. Dau măsura, sensul, orientarea, devin repere ale eficienței și calității. Clasificarea obiectivelor educaționale. Obiective cadru și obiective de referință, specifice domeniilor de conținut. Obiective operaționale pentru domeniile de conținut. În literatura de specialitate există mai multe clasificări ale obiectivelor educaționale. După gradul de generalitate, obiectivele educaționale se împart astfel: obiective generale sau scopul, obiective intermediare sau specifice, obiective operaționale sau comportamentale. După domeniul comportamental la care se referă: obiective cognitive, obiective afective, obiective psihomotorii. După tipul de activitate: obiective informative și obiective formative. După durata de realizare: obiective pe termen lung, obiective pe termen scurt, obiective pe termen mediu. În funcție de dimensiunea pe care sunt centrate: obiective centrate pe cunoștințe, obiective centrate pe capacități, obiective centrate pe atitudini, obiective centrate pe comportamente. Jocurile și activitățile libere alese sunt cele pe care copiii și le aleg și îi ajută să socializeze în mod progresiv și să se inițieze în cunoașterea lumii fizice, a mediului social și cultural căruia îi aparțin, a matematicii, a comunicării, a limbajului citit și scris. Ele se desfășoară pe grupuri mici, în perechi și chiar individual și pot fi abordate în manieră integrată cu activitățile tematice pe domenii experiențiale și activități de dezvoltare personală. Reușita desfășurării jocurilor și a activităților libere alese depinde în mare măsură de modul în care este organizat și conceput mediul educațional. Acesta trebuie să stimuleze copilul, să-l ajute să se orienteze, să-l invite la acțiune. Materialele care se vor regăsi zilnic în centrele deschise, nu trebuie să fie aleatorii, ci atent alese, în strânsă corelare cu tema săptămânii sau cu tema proiectului aflat în derulare. Astfel, dacă este vorba de activități desfășurate în sala de grupă, cadrul didactic va acorda o atenție deosebită organizării spațiului în centre, cum ar fi biblioteca, jocul de rol, construcții, științe, arte,
nisip și apă și altele. Organizarea acestor centre se face ținând cont de resursele materiale, de spațiul existent și de nivelul de vârstă al copiilor. În funcție de spațiul disponibil, cadrul didactic poate deschide toate centrele sau cel puțin 3 centre de activitate, în care pregătește zilnic oferta pentru copii, astfel încât aceștia să aibă posibilitatea să aleagă locul de învățare și joc în funcție de disponibilitate și nevoi. Copiii trebuie să se bucure de mobilitate și de libertatea de opțiune.